Nu-i român ca Ardeleanu, nici Ardelean ca Sasul. Vă prezentăm în această seară un personaj fabulos, poate cel mai român dintre sași. Micael Luci, pe numele său, e un exemplu pentru noi toți. Și când vine vorba de muncă, dar și de distracție. Ca orice român la casa lui, Sasul nostru respectă sărbătoarea de lăsata secului. Nu se dă în vânt după post, dar petrecerea face toți banii. Colegii mei, George Mihai și Cosmin Ciobanu, i-au făcut o vizită săptămâna trecută și s-au distrat pe cinste. Dragi musafiri, dragi fanfariști, mă bucur că ați ascultat și ați venit să mă ajutați să mai facem o tradiție care am învățat-o de la moși strămoșii noștri. Lăsarea postului, ziua recoltei. În prag de post și rugăciune s-au încins însă petreceri cu mese îmbelșugate în Transilvania. Sașii de acolo nu pregetă în niciun an să marcheze momentul. Vă doresc o zi bună și să petrecem împreună o zi frumoasă, că vedem Dumnezeu a dat și soarele. Azi dimineață a fost ceață, fric, dar Dumnezeu ține cu noi. Dar dragi fanfară acolo și dumneavoastră să vă simțiți bine și să închinăm un pahar de vin, să dea Dumnezeu de ziua recoltei, să mai putem sărbători și în alți ani. La aproape 1800 de metri, în munții Șureanu, la pârâul lacului, sașii din Transilvania se adună să cinstească lăsata secului pentru postul Crăciunului. Așa obișnuit de când lumea. Ne simțim bine în țara asta, aici ne-am născut și bucurăm și mulțumim bunului Dumnezeu să vie și alții. Și eu am fost plecat în Germania, m-am dus și mă duc iară și viu iară, dar aici e țara unde ne-am născut și ne simțim bine. Alles caldă, Frankenberg. Da? Acum muzica, să auzim ce face. Acolo răscot mamiche. Am moștenit ceva de la mămica mea și de la tăticul meu. Ei erau niște oameni foarte distractivi, dar când era vorba de muncă, munceau și când se distrau, se distrau. În mijlocul apropiaților, aici, în vârf de munte, Luci se simte cel mai bine. Bine ai venit, tine! Și domnițele, să vă simțiți iară bine, bine ați venit! Numai bine? S-au adunat mulți musafiri, să fie totdeauna ce ar fi bine, numai e sâmbătă, oamenii-s liberi. Pahar, mai servesc un pahar. Hai că-l dau bucuros azi. Un vașnic păstrător de tradiții, Luci nu precupețește niciun efort pentru a duce mai departe ce a primit moștenire din moși strămoși. Sunt stemele Transilvanei și erau în orașele bogate și este stema Brașovului, Mediașului, Sighișoara, Sebeș, Bistrița, Regănu. Este un tablou țățăț făcut de mămică mea și îl duc și am oriunde și în vârful muntelui. Nu trebuie să uităm tradițiile și porturile noastre tradiționale. Eu, șeful, când nu-i unchiul meu Jumit, e cam bătrân, eu țin un loc de dirijor. Dacă chiar vreți, eu vă mai fac una, că e un cântec care le place la toată lumea. 1, 2, 3. Foarte bine, dragii mei. Nu să cam cade ca asta să cânte primăvara când înfloresc pomii, dar noi lăsăm postul
e toamna. Mândrie mare e pentru toți fanfara din Petrești, la fel și gospodinele ori vânătorii, care transformă mesele într-un festin. Înainte de a lăsa postul, ne-am gândit să facem niște bucate tradiționale. Am tăiat un porc de casă, avem cărnați de mistreț sălbatic. Domnul Luci, da, vă gândiți pulpele la socoteală. Da, am tot, până au ajuns cărnațul aici și piciorul, acum nu știm unde e șoferul. Ori o vin azi noapte ursul, a dispărut un jambon. Chiar și așa s-a găsit de grabă ce să se coboare într-un ceaun deasupra unor flăcări hulpave. Aici se călește o jumătate de oră, să fie nu forțat, călit ceapa și ardeiul, morcovii. Nu pe aia, trebuie raz mai mare morcovul. Nu că se învață, se învață. E un vârf de aici să călesc, să pregătim carnea care am lăsat-o în baieț, 2-3 zile ca așa se face, carnea de mistreț să rămână o țără în baieț. Ai grijă să nu dai pe lângă, mama dragă. Cum o dat soțul dumitale și nu m-a rănit porcul. A fost noroc că eu sunt mai pușcaș, mai bun ca el. Eu l-am învățat și l-am adus cu mine la vânătoare. Poveștile vânătorești nu pot lipsi din mijlocul unor așa oameni cu spirit și inimă mare. Acum dacă am început și durează ceaunul ăsta de să mere cu foc încet, vreau să spui chiar tot adevărul cum a fost cu purcelul ăsta pușcat. Am dat un foc și-o fugit la domnul inginer. Domnul inginer a dat două și o speriat și o vii iar înapoi. Eu speriat, acum ăsta e adevărul. Și apoi dat cu glonțul. Domnul inginer zice, eu l-am pușcat. Bine, domnul inginer, hai să-i tragi în chelea. Când am tras chelea, el o șters numai pe la urechea. Dar totuși l-o zăpăcit de o vii înapoi. Și apoi am dat eu ce eu trebuie. La o poveste, la un pahar și foamea trebuie ostoită cumva. Luci a plecat de tânăr în Germania să lucreze în construcții. S-a întors în 1993, când a realizat că nu mai poate sta departe de pământul pe care s-a născut. Eram plecat și în Australia, la un unchi de-a meu, care 25 de ani nu nici am văzut că eu fost greu să spui adevărul, că tot acolo e mai bine unde te naști. Mie nu i-a fost greu să viu înapoi, să încep de la zero. Și-a pus pe picioare un popas și 2 cabane. Afacerea cu turismul nu e însă floare la ureche, iar important e, crede omul, să poți fi cât mai mult timp în mijlocul celor care îți calcă pragul. Dacă aș putea să fiu eu aici să-i servesc, aș dori să fie mulțumiți tot timpul cu un popoi, cu o pită, la un ceaun, cu o muzică, cu o fanfară și cu o vorbă bună să se simte bine. Nu reușește asta de foarte multe ori. Toți cei care l-au în preajmă, fie și odată, se molipsesc cu dragostea sa nepereche pentru cei buni, frumos și de tradiție.